Salutare, dragi prieteni! Ucraina a fost atacată ieri masiv de către statul terorist Rusia cu 287 de rachete și drone. A fost cel mai mare atac cu rachete și drone, cel mai mare atac aerian rusesc de la începutul invaziei asupra Ucrainei. Escadrila F-16 ucraineană a contribuit și ea, cum a putut, la domolirea terorii din cer care s-a abătut din nou asupra Ucrainei. În timpul atacului masiv aerian combinat cu rachete și drone de ieri dimineață asupra instalațiilor din sectorul energetic din Ucraina, rușii au folosit, așa cum vă spuneam, 287 de arme de atac aerian, 94 de rachete și 193 de drone. Subiectele principale de astăzi sunt: avioanele de luptă ale NATO sunt trimise de urgență în Polonia și în România, în timp ce Putin lansează un atac major asupra Ucrainei. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului au numit țintele atacurilor rusești asupra sectorului energetic al Ucrainei. Potrivit Bloomberg, Uniunea Europeană pregătește primele sancțiuni împotriva Rusiei pentru dezinformare. Avioanele de luptă ale NATO au fost transportate în Polonia și de-a lungul flancului estic al alianței, în timp ce Vladimir Putin a folosit bombardierele strategice și avioanele de război moderne pentru a dezlănțui teroarea asupra Ucrainei ieri. Rusia a organizat ieri un atac sălbatic asupra Ucrainei, vizând facilități energetice și militare pentru a arunca civilii în întuneric și mizerie înainte de sărbători. Un atac masiv al Rusiei era de așteptat, dar nu au existat rapoarte imediate asupra desfășurării unei rachete balistice cu raze medie de acțiune Oreșnic, așa cum s-a prezis, deși ar putea încă veni. În schimb, Ucraina a fost lovită cu rachete Iskander, Kalibr, Kinjal sau Pugnal și drone kamikaze Shahed lansate de pe bombardierele strategice Tu-95MS și MiG-31K. Imaginile au arătat rachetele zburând deasupra regiunilor Kiev, Ternopil și Vinița, în timp ce nori uriași de fum au fost văzuți după loviturile din regiunile Odessa și Ternopil. Capitala Kiev a fost lovită de întreruperi majore de curent, iar metroul a încetat să mai circule, în timp ce oamenii s-au înghesuit în stațiile de metrou pentru a evita atacul. Au existat rapoarte despre o bază aeriană lovită împreună cu depozite și o fabrică care producea drone și repara elicoptere ucrainene. Ministrul ucrainean al energiei, German Glushchenko, a spus: inamicul își continuă teroarea. Ziua 1025 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 14 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 761.160 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi pe frontul din Ucraina, între care 1040 de militari, 2 tancuri și 24 de piese de artilerie. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului subliniază că seria de lovituri rusești asupra instalațiilor energetice ucrainene face parte dintr-o campanie mai amplă care vizează înghețarea Ucrainei în această iarnă și luarea de decizii politice favorabile Kremlinului. În ziua de 12 spre 13 decembrie, trupele ruse au efectuat cea mai mare serie a atacurilor cu rachete și drone asupra Ucrainei de la începutul războiului, vizând în principal infrastructura energetică ucraineană. În total, în această perioadă, trupele radiotehnice ale forțelor aeriene ucrainene au detectat 287 de mijloace de atac aerian rusești, așa cum vă spuneam, 94 de rachete și 193 de drone. Operatorul energetic ucrainean DTK a raportat că atacul rusesc a provocat daune grave centralelor termice, iar autoritățile ucrainene au spus că loviturile rusești au vizat infrastructura energetică și infrastructuri critice din Kiev, Odessa, Chernihiv, Vinița, Ivano-Frankivsk, Liov și Ternopil. În urma atacului au fost raportate și pene de curent pe scară largă în mare parte a țării.
5 dintre cele 9 reactoare nucleare de pe teritoriul controlat de Ucraina și-au redus puterea din cauza atacurilor rusești, dintre care cele 2 reactoare nucleare produc deja energie la capacitate redusă din cauza efectelor reziduale ale atacurilor rusești de la sfârșitul lunii noiembrie 2024, iar restul de 3 au revenit la capacitate maximă pe data de 13 decembrie. Analiștii spun că acest mesaj rusesc are ca scop probabil să atenueze apelurile comunității ultranaționaliste a Rusiei de răzbunare pentru atacurile ucrainene asupra Rusiei și este menit să sprijine campania de control reflexiv a Kremlinului pentru a forța țările occidentale să ia decizii cu privire la utilizarea armelor furnizate Ucrainei de către Occident și viitoarele negocieri de pace în condiții favorabile Rusiei. Experții adaugă că loviturile ucrainene asupra aerodromurilor militare din Rusia și asupra sistemelor rusești de apărare aeriană din zonele apropiate din spatele frontului pot duce la o scădere a numărului de operațiuni aeriene rusești și la bombardarea aeriană a Ucrainei. La urma urmei, în opinia lor, amenințarea cu loviturile ucrainene asupra aerodromurilor rusești din zona ATACMS și a sistemelor Storm Shadow poate forța armata rusă să se bazeze doar pe avioanele de pe aerodromurile situate mai departe în Rusia și să complice capacitatea Rusiei de a lovi Ucraina. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Potrivit Bloomberg, Uniunea Europeană propune sancțiuni împotriva a 10 de persoane fizice și 3 persoane juridice ca parte a primului pachet de măsuri care vizează Rusia pentru operațiunile sale de dezinformare și alte activități hibride. Publicația notează că acțiunile propuse vor afecta mai mulți angajați și grupuri de informații rusești, precum și oficiali guvernamentali și antreprenori din media. În plus, sunt propuse și alte sancțiuni împotriva Belarusului, inclusiv împotriva unor persoane acuzate de încălcarea drepturilor omului sau a celor care beneficiază material de pe urma legăturilor lor cu regimul autoproclamat al președintelui bielorus, Alexander Lukashenko. Miniștrii de externe ai UE urmează să aprobe pachetele la o întâlnire de luni de la Bruxelles, înaintea alegerilor de luna viitoare din Belarus. Propunerile vin în momentul în care Uniunea Europeană a fost de acord cu un al 15-lea pachet de sancțiuni împotriva Rusiei pentru invazia pe scară largă a Ucrainei. Noile restricții se aplică celor peste 45 de petroliere implicate în transportul clandestin al petrolului rusesc, precum și mai multor companii chineze acuzate că ajută Moscova să dezvolte drone de atac. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.